sa Bună dimineața. Dacă ar face în conjurul lumii brânzeturile românești, ar cuceri o lume întreagă. Chiar dacă pe piață sunt branduri cunoscute cu un mare istoric în spate, telemeaua din lapte de oaie, de bivoliță, ca și brânza maturată în grota de la Țaga, sunt unice și cu siguranță ar avea fanii lor. Capacitatea de producție, promovarea, ar fi cheia cu care aceste produse să iasă în lume, însă efortul este mare și puțini producători pot susține un demers de o asemenea anvergură. Așa că rămânem pe meleagurile noastre, dar vorbim despre o mișcare tactică pe care frații Zhang au făcut-o preluând fabrica de lactate de la Țaga. Cu tot cu grota de maturare a brânzeturilor, o mină de aur prin calitățile acestui spațiu natural determinat de o bacterie unică în lume. Călin Zhang este președintele crescătorilor de bivol din Transilvania, a făcut consultanța agricolă, s-a implicat în colectarea de lapte pe zona aceasta și mai nou a preluat în gestiune, în proprietate, fabrica de la Țaga. Da. Și grota aceasta minunată în care se face brânza maturată de nasal. Da. E, vreau să vorbim despre ce ați preluat, ce active aveți la momentul acesta, cum arată fabrica pe care ați preluat-o de la cooperativa Someș Arieș. Dacă mențineți partea asta de colectare a laptelui din zonă, adică fermierii în continuare își vor putea aduce laptele aici, la fabrică, și ce gânduri aveți cu această fabrică? Hai să vedem! Da, deci societatea pe care, în care sunt asociat eu și fratele meu se numește Lactate Someșene. Noi sunt asociați cu fratele meu care este zootehnist de meserie și mă ajută foarte mult. Deci sunteți în domeniu amândoi. Suntem în domeniu amândoi. Și am preluat această locație de la Frizlan Campina, care o deținea, și a fost administrată de colegii noștri din cluster, Agrocluster Transilvania, de cooperativa Someș Arieș, până acum în primăvară. Și am reușit să preluăm această locație, care vrem să o ducem mai departe și să îi dăm valoarea care o merită. Cuvenită, pentru că are un istoric atât de bogat această grotă. Și să convingem românii că este important să consumăm produsele românești, autentice și de calitate foarte bună. Hai să spunem că voi aveți deja o fabrică de brânzeturi la Dej. Avem o fabrică de brânzeturi la Dej, deci Lactate Someșene, care are brandul Țarina, pe care îl lansăm în momentul de față în mai multe afaceri de familie, să zicem așa, băcănii, nu pe marele lanțuri de... Niște produse foarte niște speciale, produse speciale, le-am degustat, da, la petrecerea pe care a organizat-o Deleghe Intermarketing. Da, Deleghe Intermarketing. Ce brânzeturi faceți? Haide ca să le menționăm, să știe, deci, oamenii ce să caute. Deci facem brânzeturi care au luat medalia de aur, de exemplu, brânza telemea fină de oaie, brânza telemea fină de bivoliță, brânza telemea fină de vacă. Facem iaurturi de bivoliță, smântână de bivoliță, toate ambalate la sticlă, iaurturi de vacă, brânză proaspătă de vacă, brânză de burduf, cum se făcea odată. Cine a premiat brânza voastră? Brânza noastră a fost premiată de Deleghe Germania, institutul din Germania, cu medalia de aur pentru anul 2022. Și delegația lor a venit și aici la Agraria și ne-a felicitat încă o dată și a spus că trebuie să mergem cu mai multe produse. Și bineînțeles că, așa cum am discutat în cluster cu domnul director, cu domnul profesor, doctor Arion, vom face și o certificare de zonă protejată, pentru că de ce nu trebuie să ieșim cu aceste produse și afară, având o valoare deosebită. Este un loc unic și mai mult decât atât, bacteria de aici, Linus, este unică în lume. Adică au venit foarte multe centre de cercetare din întreaga lume să o importe, să o ducă de aici cumva în altă zonă, dar n-au reușit să o scoată din această grotă. Nu, ei îi place ei. Domnul Tiberiu Tocaci, de când lucrați aici la fabrica aceasta de brânzeturi? De 6 ani lucrez la fabrica de brânzeturi.
când a fost cooperativa Someșarieș. Care este povestea acestei grote? Ce știți despre grota asta? Grota asta a fost a unui negustor care era proprietar de animale pe nume de Șirlinc, îl chema din Năsal, de aceea are brânza denumirea de Năsal. Având un slugă care a furat o bucată de brânză, o ascuns-o în grotă și pe timp o găsit-o Șirlinc și s-o maturat, o văzut că o făcut mucega și pe urmă a încercat și el să facă, cu care a ajuns la Paris de a câștigat medalia de aur. A avut și altă utilitate de-a lungul timpului? Nu, numai brânză s-a maturat în grotă. Și întotdeauna a fost așa? Deci nu s-a nimic? Nu s-a modernizat cu nimic? S-a mai modernizat, s-a mai consolidat. În anii 70 s-a consolidat. Și de înainte, când se maturează brânza aici? Din ce an? Mai știți? De sute de ani. De sute de ani. Da. Din 70 a început napolactul să maturează brânză. Înainte de a începe napolactul să maturează brânză, maturau țăranii. Cei cu grota asta, ei bine, e ca un loc ascuns, acum o cămară naturală pentru această fabrică. Nici nu bănuiești că trecând de ușa banală a unui hol lung, intri într-o grotă. Temperatura imediat se schimbă să fie 14-16 grade Celsius, însă ceea ce te învăluie este mirosul special al brânzeturilor maturate aici. Spațiul are un aspect preistoric, umiditatea este de peste 90%, ceea ce face ca podeaua să alunece. Pereții sunt negri, populați de Brevis bacterium linens, o bacterie care mângâie fiecare bucată de brânză și o prelucrează cum doar ea știe, oferindu-i în timp o peliculă de spori albi, apoi verzi și în final roșiatici. După fiecare etapă de maturare, când brânza capătă aceste mucegaiuri, este spălată și lăsată pe rafturi. Cu cât procesul este mai îndelungat, cu atât brânza își intensifică mirosul, aroma și devine mai cremoasă. Brânza asta ne reprezintă pentru faptul că e unică. Dacă vreți o brânză de Năsal adevărată, doar aici. În peștera asta în care suntem acum. De câte ori am ocazia, aduc studenții aici, aduc să simtă mirosul. Este o brânză de oaie aici, iar în partea cealaltă o brânză de vacă. Brânza de oaie este sigur un puternic miros și maturează mai greu. Și este foarte bine să vină studenții, să vină tineri aici și să vadă că brânza nu crește în plastic. Că brânza vine sigur din lapte, că laptele este lucrat cu mâna, iar aici se lucrează extraordinar de mult cu mâna. Se lucrează multă muncă manuală, brânzeturile sunt spălate aproape în fiecare zi, manual, sunt întoarse de pe o parte pe alta pentru a prinde acest mucegai nobil și care, repet, este unic nu doar în România, ci și în lume și pentru care, în cele din urmă, brânzeturile acestea de aici sunt unice. Sigur că aducem nu doar studenții din România, aducem studenții din afară care nu au auzit în viața lor de această peșteră. Noi românii, din păcate, nu avem o experiență foarte mare în ceea ce înseamnă brânzeturile maturate. Începem acum și sunt experiențe minunate care ies în evidență în această perioadă. Dar în același timp, această unică, mică bijuterie pe care o avem de brânzeturi, încercăm să scoatem în față. Excelent. Studenții străini vin, se sperie prima dată când o văd și rămân nebuniți când pleacă. Ce are special? Special mucegaiul, maturarea. Se maturează la 30 de zile, pe urmă se spală și produs finit după 30 de zile. Da. Se face din lapte pasteurizat sau da, lapte pasteurizat. Lapte pasteurizat. Deci, practic, este o brânză maturată, nu e cașcaval, este brânză. Brânză maturată, da. Mm-hmm. Și mirosul ăsta foarte special îl dă chiar dă mucegaiul. Da. Asta face special. Da, prima dată face un mucegai alb, la o săptămână, după o săptămână face mucegai verde, pe urmă începe a se roșii. Mm-hmm. Deci se roșește și devine la o culoare roșie. Da, după da, 30 da. De zile se duce jos, se spală și se ambalează. Deci atât. N-au alte soluții, nimic. Bucățile astea de câte zile sunt aici? De două săptămâni. De două săptămâni. Da. Și trebuie să mai stea încă două încă săptămâni. Încă două săptămâni, da. Să facă roșu, alb prima dată. Uh-huh. Are o culoare albă ca orice brânză.
Până de curând aici se făcea brânza de năsal, însă frații Zhang au început testele pentru a găsi rețeta perfectă pentru piața românească. Așa că imediat ce se vor finaliza lucrările de modernizare, fabrica va intra pe producție. Ce ați preluat? Noi, practic, am preluat de la Cooperativa Sumiș Arieș, care a avut o administrare. Am preluat o fabrică care extern are în jur de 580 de metri pătrați. Deci zona de fabricație și de producție și de procesare este extern, afară. Și partea de grotă, care are în jur de 680 de metri pătrați, are o lungime de 124 de metri de tunel. Dar este dotată deja cu aparatura necesară, Fabrica este dotată cu echipamente din anii, să zicem, începând cu 68-70, când a intrat efectiv pe producție vechiul Napolac, industria de fabricare a raptării, cilurile vechi, vechi Napolacul. El a fost preluat de Friesland. Friesland și-a externalizat serviciile, dat fiind faptul că a colaborat bine cu Cooperativa Sumiș Arieș. Și cooperativa a produs pentru Friesland și pentru ceilalți tot același produse, ca să aibă o continuitate, pentru că era păcat să renunțăm la... Și practic veți retehnologiza fabrica? Urmează să aduceți echipamente, să o ridicați la standarde moderne? Da, noi trebuie să optimizăm și să încercăm să facem producție, să mărim capacitatea de producție. Și plus să înlocuim anumite procese tehnologice cu ceva mai moderne și de ce nu să spunem că este atâta lipsă de forță de muncă. Și sunt zone, în afară de zona grotei, care pot fi înlocuite cu alte utilaje, dar în grotă trebuie oamenii să-și facă aceeași meserie pe care o fac de sute de ani. Adică păstrați forța manuală la toate procesele? Toți angajații rămân angajați în continuare. Plus că mai o să mai angajăm, cred că, personal aici, pentru că vrem să dezvoltăm, v-am spus, capacitatea de producție și va fi nevoie de angajați noi. Da. Ați preluat acum câteva luni, deci în aprilie, la începutul anului. Am preluat în aprilie. Și la momentul ăsta faceți probe, nu? Da, acum suntem în probe tehnologice, ceea probe de produs. Ceea ce avem aici este o cantitate foarte mică, pentru că încă căutați varianta optimă. Da, căutăm varianta optimă și căutăm noi tipuri de produs. Lucrăm la rețete care sunt consacrate vechi, care nu s-au mai făcut în România de zeci de ani. Și vrem să vedem rezultatele. O să aplicăm și pe proiecte împreună cu, v-am spus, cu clusterul, cu AgroCluster Transilvania, în care facem și noi parte. Și o să găsim oportunitatea de a da valoare fiecărui produs. Plus ce a spus domnul profesor despre faptul că trebuie să mergem pe indicație geografică, pentru că ea există și este aici, trebuie neapărat să îi dăm valoare. Dar în continuare, în cele trei luni de zile am adus doar specialiști din țară și din alte țări, ca să vedem cum ar fi cel mai bine să facem ca să funcționeze această... Să o optimizăm și din punct de vedere financiar, bănuiesc, nu? Financiar e mai greu, dar este foarte important că dacă tot se cheltuie bani, se cheltuie în cel mai bun mod și să găsim cea mai bună soluție pentru a putea începe producția aici. Noi credem că până la finalul anului cu siguranță începem din nou producția. Da. Atunci vă vom chema din nou să vedeți o peșteră plină de brânzeturi, nu o peșteră în care acum vedem doar mostre și probe de... Trebuie să avem viziune, nu ne speriem. Sunt convinsă că veți face treabă bună, pentru că locația este minunată, unică și chiar trebuie valorificată. Vorbeați de diversificarea gamei, că vă gândiți la niște rețete. În ce măsură ați putea diversifica? Eu știu, să mai aduceți alte ingrediente? Păi, de exemplu, sunt faceți brânzeturi cu, eu știu, cu ardei, cu nucă, cu tot felul de alte ingrediente în compoziție? Sau la ce vă gândiți? Nu, eu mă gândesc să readucem în actualitate produse românești care nu s-au mai făcut de 20-30, nu, de 30 și ceva de ani. Cum ar fi? Cum ar fi, de exemplu, o brânză de bivoliță, nu o să-i spun numele, da, care nu s-a mai făcut 100% din lapte de bivoliță de 30 și ceva de ani și era exportată în America în cantități foarte mari. Adevărul, în America nu există brânză și mulți români tânjesc după aromele noastre speciale. Da, dar peste tot în lume, zic eu, am fost la multe târguri internaționale în ultimul timp și toți cumpărătorii de brânzeturi din Europa tânjesc după brânzeturi bune. Da. Și noi putem face aici brânzeturi bune. Asta încercăm să facem. În primul rând, vrem să oferim românilor brânzeturile tradiționale, brânzeturile
bune care le facem, dar sigur că ne gândim și la piața internațională, pentru că totul ține și de partea economică. Fiind vorba de o producție de manufactură, cantitățile nu vor fi foarte mari, iar valorificarea se va face prin magazinele specializate, băcănii sau magazine cu produse premium. Ce m-aș bucura să reușiți să schimbați cumva direcția și toți românii să vireze așa spre magazinele astea de familie. Mari, dacă mă întrebați, eu văd că românii sunt deja prezenți în aceste magazine și este o valoare reală, pentru că și net superioară și intermedierea asta între marile lanțuri și producători, procesatori, tot timpul apare ceva intermediere care îți reduce din partea marja de profit și marja de adaos, și pentru a face aceste brânzeturi la nivelul la care le facem, costurile sunt mult mai ridicate decât producțiile mari de serie sau de alte. Da. Bun, aveți brânzeturi din lapte de bivoliță, de oaie și de vacă, dar revin acum la bivoliță, câte exemplare mai avem noi în țară, că toți sunteți președintele crescătorilor de bivoli. Astăzi mai avem în țară un efectiv matcă de 10.700 de capete. Asta înseamnă că înregistrate la noi în Registrul Genealogic și Controlul Oficial al Producției. Per total, animale avem evidențiate în jur de 17.000 de capete. 17.000, deci, total, dintre care în Transilvania? Dintre care 90% din efectiv este în Transilvania. Bun, asta vă ajută foarte mult în producția acestor... Da, în colectare mai nouă... Și ca cantitate de lapte, de bivoliță, cam cât reușiți să strângeți? Cât lapte dă o bivoliță? Cantitatea este mică, cât o colectăm noi, pentru că deocamdată trebuie să știm că 70% din efectivul de bivoliță din România sunt în gospodării de subzistență undeva la una, două capete. De acolo nu putem colecta nimic, că oamenii din sat se duc și cumpără, se dă la vecinul ceva. Deci noi, în momentul de față, să spunem așa, colectăm în jur de 1500 de litri de lapte pe zi de bivoliță. Ne-am extins capacitatea de colectare pe alte zone. Am început să plătim mult mai scump laptele de bivoliță, având cu cât deja luați producție. Acum cu 5,50 lei. 5,50 lei. Da. Păi mie mi se pare o oportunitate pentru tineri. Atenție, da? Deci avem nevoie de lapte de bivoliță. Da. Oamenii ăștia se apucă să producă brânzeturi, dau un semnal că ar avea nevoie în continuare de lapte. Așa că apucați-vă de treabă, nu? Păi da, așa ar fi bine, numai că tinerii nu prea vin spre acest domeniu. În general, spre agricultură nu vin tinerii, nici măcar spre partea de procesare nu. Eu sper să înțeleagă unde sunt oportunitățile prin toate emisiunile pe care le fac vorbind despre oportunități. Și asta, discuția noastră, mi se pare ca fiind o mare oportunitate. Ce ar însemna să cumperi niște juninci? Hai să vedem, cât costă o junincă? De bivoliță. De bivoliță, da, desigur. Deci nu sunt așa de scumpe, sunt mult mai ieftine câtva celor actuale. Sunt undeva în jur de 4.000 de lei o junică de 4.000 bivoliță. De lei. Există în țară este de vânzare? Este un animal extraordinar. Există. Sunt ferme care în momentul de față m-au sunat că vor să le vândă cu totul. Efective de sute de capete. Trebuie să fiți pe fază. Au fost foarte multe animale exportate în ultimii ani. Peste 50.000 de capete s-au exportat din România din 90 până acum. Deci, practic, ne-au distrus efectivul alte țări care astăzi se mândresc cu 500-600.000 de capete, cum ar fi Italia. Care a fost perioada de glorie a acestei rase în România? Perioada de glorie a fost... Pe vremea a fost două perioade. Una în 1928, când în perioada interbelică aveam vreo 234.000 de capete. Extraordinar de mult. Și după am avut în zona, în 87, când s-a omologat specia și rasa bivolului, bivolul românesc, de către doctor profesor Constantin Velea. Atunci am omologat și noi și am înscris-o în FAO. Aveam în jur de 280.000 de capete, din care 228.000 matcă. Deci din 228.000 am rămas cu 17.000. Nu, din 228.000 matcă am rămas cu 10.700 matcă. 17.000 cu tot. 17.000 efectivul total. Și înainte, la 228.000, efectivul total era undeva la 280.000 de capete. Un animal care e foarte rezistent. Un animal sănătos, un animal rezistent la toate bolile la care vaca nu reziste și are o longevitate. De exemplu, un bivol trăiește până la 28 de ani. Poate ajunge la 15 ani de producție.
Sigur, laptele ca și cantitate este mai puțin, dar este mai consistent. Este cel mai sănătos produs de origine animală, are colesterol foarte scăzut în comparație cu toate celelalte rase și specii de animale care dau lapte sau și cu cele de carne. Stau să mă gândesc ce a fost în capul celor de la conducere de au lăsat să se piardă această specie. În general, ce este și acum? Adică nu prea a fost nimic. Dacă nu s-a făcut și nu se face nimic nici astăzi, după atâtea sesizări și atâtea... Dacă ne gândim că noi am depus ca și Asociația Crescătorilor de Bovini Transilvania din 2007 până acum peste 30 de memorii la fiecare 10-12 miniștri, cât au fost în jur de 30 de memorii, care au venit fără niciun răspuns de fiecare dată. Am mai avut noroc cu niște ajutoare din partea comunității europene, că am reușit să intrăm și noi acolo cu greu, să obținem niște prime și de atunci am stagnat scăderea numărului de animale. La momentul ăsta primiți subvenție pentru ele? Foarte pentru mică. Bivu? Primim, da. Primim o subvenție, sprijinul în zootehnie cu plat, dar este mic pentru că... Mic ce înseamnă? Dați-ne un cifru. Păi 160 de euro pe animal pe an. Și la vacă? Cât și la vacă 360. Da, bun. Deci menține și la vacă, deși bivul și la vacă la început, la început când s-a dat ajutorul, în primii ani a fost 890, în jur de 890 de euro, în al doilea an 690 de euro, adică niște a scăzut sume, da. Progresiv, așa. Ea, normal, sprijinul cu plată a fost acordat la 250 de euro, dar pentru că nu aveam numărul de animale, mă refer la vacă și la alte animale, s-a împărțit suma la numărul de animale care erau și îndeplineau condițiile pentru a lua aceste prime. De la câte capete devine eficientă o fermă de bibulițe? De la 30 de capete. De la 30 de capete. Oh. Și trebuie să mai spunem că atunci când în Italia s-au întâmplat aceste lucruri, statul italian, Ministerul Agriculturii, care era foarte puternic în Italia, a susținut cu masiv, da, ca să se întâmple acest lucru și era foarte mult, a contat atunci că în acea perioadă a fost boala vacii nebune, boala limbii albastre, boli pe care bivolița și bivolii nu le fac. Și atunci, profitând de acest lucru, guvernul a insistat să se aducă cât mai multe animale și atunci a fost exodul ăsta din România, din Bulgaria, din Albania, a bivoliței și după aia l-au omologat și l-au transformat în bibolul mediteranean. Deci au omologată și... Băieți deștepți, da. Place, normal, firesc. Și astăzi, pentru că au făcut acest lucru, astăzi pot justifica că au mozzarella DOP de origine protezată, cum a zis domnul profesor Arion despre cum trebuie să face și noi de indicație geografică protejată și ca și feta din Grecia, ca și, deci toți au niște lucruri pe care sunt ale lor și foarte important asta trebuie să facem și noi. Spuneți-ne în final cum se vede România de aici, de la Țaga. Trebuie să spunem că în comuna Țaga cel mai mare luciu de apă, de lacuri din Transilvania și că toate lucrurile acestea, fabrica de brânzeturi unică în lume, lacurile de aici și cu tot ce mai este în jur, peisajele și noi tot laptele pe care le vom procesa aici o să-l cumpărăm de la Cooperativa Someșarieș, care îl colectează de aici din zonă. Vom încerca să păstrăm și crescătorii de animale, și turiștii care vin aici și de ce nu avem un plan în viitor să facem și un agroturism în zona peșterii și grotei de la Țaga. România are un viitor bun, oamenii din ea trebuie să îl valorifice la maxim. Dați-mi voie să vă felicit pentru mulțumesc ceea ce mult faceți. Mult succes! Mulțumesc! Și să faceți brânza asta cu denumire de origine protejată, să fim și o noi mândri. O să veniți în primăvara viitoare și o să vedeți. Că o să aveți ce să vedeți aici. Ei bine, să începeți anul nou în forță, cu gânduri bune, fapte mărețe, împlinire și spor în toate. La mulți ani! De curând! Bine!